Hello, hello, fraților, și ne-am găsit la un nou episod de Dead by Daylight. După cum puteți vedea, avansăm destul de repede cu The Nurse, avem rang 13, iar acestea sunt parcurile noastre. Fraților, eu am avut un match extrem de interesant cu The Nurse. Jucam cu ea și am dat toți supraviețuitorii pe pământ în 3 minute. Nu mai mult, nu mai puțin, deci în 3 minute. A fost extrem de amuzant și destul de interesant cum a reușit să-i dau pe toți 4 pe jos. În fine, deci fără a intra în mai multe discuții, haideți să intrăm și în meciul nostru cu The Nurse. Ok, fraților, și am găsit și noi un lobby. Am pus din nou Memento Mori în acțiune și să vedem ce vom reuși să facem în acest meci. Deci eu voi pune pauză din nou și vom intra direct în meci. Ok, fraților, și am revenit, suntem pe mapa de McMillan Estate și să sperăm că vom reuși să omorâm pe toată lumea. Deci acesta este scopul nostru. Ok. Haideți să vedem. Unde sunteți? Unde sunteți? Nu vă puteți ascunde. Au făcut să fie ceață mai mult decât de obicei și întuneric. So, ok. Ok. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Unde ești? Ok, fraților. O omorâm în copac, dar nu este problemă. Practic noi omorâm pământul acum, în fine. Ok. Iar acum este momentul să-i omorâm și pe ceilalți. Unde sunteți? Ok. Te aud. Te aud. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Ok, este unde este un hook. Cred că am văzut acolo unul potrivit pentru amicul nostru Pizza Dwight. Ok, iar acum să vedem unde putem merge. Ok. Era la Krlig aici, presupun. Dwight? Ce faci, Dwight? Îl vom lăsa puțin așa, să vedem dacă vine. Nope. Nope. Haideți să spargem și noi asta. Celălalt nu l-a ajutat deloc pe acel tip și nici pe Dwight. Că, ok, pe doi nu avea cum să-l ajute, dar măcar să scoată pe tipul ăla din Curlig. Înțeleg, deci aici nu se află muncă de echipă. Ok, te-am văzut și pe tine. Nu te teme. Nu te teme. Ok, Dwight nu fuge. Însă o voi pune prima dată pe ea pentru că este o problemă mai mare decât Dwight. Așa, treci în hook. Și vom sta puțin să vedem. Cârlige. Ok. Asta vreau să văd, să nu scape din Cârlig. Acum îl voi duce și pe Dwight într-un Krlig. Cred că Dwight nici măcar nu dă struggle. Ok, în fine. Haideți să-l punem și pe Dwight. Și GG's.
un meci destul de ușor. Ok. Boom! Ok, fraților, a fost un match destul de scurt, dar a fost ok. Am scăpat de Claude din prima. Ok. Să vedem ce putem da la upgrade. Am primit și un pip, ok. Ok, n-am văzut ce a scris, dar în fine. Să vedem ce putem scoate de aici. Vreau să lua chestia asta. Vă lua și chestia asta. Și chestia asta. Ok, iar acum eu voi pune pauză din nou și voi intra direct în match. Ok, fraților, și am revenit. Suntem top pe mapa de Mâminele Stage și să sperăm că vom reuși să câștigăm la fel cum am câștigat și în meciul trecut. Ok, să-i găsim. Haideți, ieșiți, ieșiți, oriunde ați fi. Ok. Ai scăpat tu acum, dar... cum am spus... poți să te ascunzi, dar nu poți scăpa. Boom! Bam! Și-ai picat. Ok. Te vom pune în acest hook frumos. Deoarece stă foarte bine în el. Ok. Acum? Să-i găsim și pe ceilalți. Nu ai făcut prea bine. Nu ai făcut prea bine. Și aici am și basement-ul, din câte țin minte. Nope, nu l-am. Ghinion. Haideți că cineva trebuie să poată ajuta. Sau nu îl salvați? Ok, tu ai salvat pe cineva, dar nu vei fi salvat aparent. Bun. Haideți să o punem și pe ea înapoi pe hook. Aha! Aha! Și al treilea trebuie să fie prin zonă. Aha! Haideți și pe al treilea.
Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Așa, deci acum... Așa. Și mai avem unul rămas, care este prin zona pe aici. Eu vom pune pe Anchor League. Aici, fraților, aveam nevoie de Tearstalker 3, însă nu prea avem posibilitatea. Dar, în fine, îi lăsăm și așa. Ok, cineva prin zonă. Ok, haide că te văd. Te-am prins. Ok, fraților, și așa se joacă cu The Nurse. Toată lumea la pământ, nu lași pe nimeni în picioare, iar după aceea vei avea un match foarte ușor. Însă, cum am spus, am pierdut una dintre persoane, deoarece nu am Tearstalker 3, așa că nu prea pot să-i văd. Ok, haide și tu. Să ai un hook perfect aici pe această stâncă, piatră, piatră, stâncă. Ok, haide și tu. Iar acum tot ce trebuie să fac este să găsesc cealaltă persoană. Știu că încerci să scapi. Ești un jucător mai bun, ai nivel 12. Dar nu ai putut. La fel s-a întâmplat și ultima dată când i-am dat pe toți patru jos. Am prins 3, dar până l-am găsit și pe al patrulea era deja mort, că îl găsisem foarte, foarte târziu. Ok. Mă uise pe undeva pe aici, deci. În fine, trebuie să găsim hatch-ul. Dacă nu-l putem găsi pe el. Ei trebuie să fim cu ochii în 4. Asta aș vrea să am Tearstalker 3, fraților. Dar momentan am numai parcuri nasoale. Ok, hai, de unde ești? Ok, mai bine mai lăsa să te prinde decât să ne irosim timpul. Ok. Perfect. În fine. Poate să se ducă unde vrea să fie, unde vrea, eu rămân aici. Ok. Cileanu. Și așteptăm. Tom, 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 tom. Ok, fraților. GG's. Am primit și achievement. GG's a fost. A fost un match drăguț. Aproape două pipuri, însă mă mulțumesc și cu atât. Să vedem ce putem upgrada. Sperăm să putem face nivel 27. Dar nu cred. Deci dacă voi lua chestia asta. Vreau să iau și chestia asta. Iar acum nu mai am bani de nimic. Ok, însă totul va rămâne pe data viitoare, fraților. Cred că cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Nu uitați să dați un share pentru că m-ar ajuta extrem de mult. Și nu uitați să dați un subscribe în cazul în care doriți să stați la curent cu toate episoadele pe care le voi posta pe acest canal.
La revedere!